Colegii mei au vorbit foarte, foarte frumos și pe bună dreptate, dar eu aș vrea să vă povestesc un pic de proces în sine, care este, pentru noi, este mult mai enjoyable decât, sau mult mai plăcut și învățăm atât de multe lucruri în timpul procesului, pentru că, acum nu știu, asta e părerea mea, e foarte greu pentru tine care ești pe scenă să te bucuri de ceea ce faci, pentru că e stres, trebuie să stai, trebuie să fii acolo. Eu nu pot să râd când în public se râde, deși știu că situația e foarte amuzantă și penibilă, dar așa, e bine că e așa, adică asta s-a dorit. Și este o experiență extraordinară să întâlnești oameni care sunt foarte diferiți de tine, dar cu care să poți totul să lucrezi, să scoți un produs. Numai asta în sine e o chestie extraordinară care ar trebui încercată, să zic așa, măcar o dată în viață. Și la fel și experiența scenei, despre care au vorbit colegii mei deja. Dumneavoastră sunteți inginer cumva?